Încă de la începutul conflictului din Ucraina, subfilialele Petroșani, Brad, Deva și Hațeg s-au mobilizat și au organizat colecte de ajutoare, formând 4 centre zonale de colectare a ajutoarelor în județul Hunedoara. O parte dintre produsele donate de hunedoreni au luat deja drumul Ucrainei sau a județelor de graniță și au ajuns acolo unde a fost cea mai mare nevoie de ele, iar această campanie continuă. Astfel, subfiliala Deva a centralizat și inventariat ajutoarele ajunse și la celelalte centre ale Crucii Roșii din județul Hunedoara. În urma acestei acțiuni s-a reușit încărcarea cu diferite produse de strictă necesitate a unui camion de mare tonaj, care se va alătura următorului convoi al Crucii Roșii spre Ucraina, iar reprezentanții instituției mulțumesc donatorilor hunedoreni. Din momentul în care a început criza în Ucraina, Crucea Roșie, subfiliala Deva s-a mobilizat rapid, împreună cu subfilialele Petroșani, Brad și Hațeg, am organizat 4 depozite județene unde să strângem colectele la nivel organizat și să le inventariem pentru a le trimite după nevoi filialelor de graniță sau respectiv Crucii Roșii ucrainene. În momentul actual avem un tir de ajutoare care va pleca, se va alătura convoiului umanitar a Crucii Roșii Române și va pleca prin Vama Siret spre Cernăuți. Mulțumim donatorilor, ne bucurăm foarte mult că hunedorenii nu au fost indiferenți și ne-ar ajutat să reușim și noi să strângem un tir de produse. Voluntarii Crucii Roșii, care merită toate felicitările pentru activitatea depusă, sunt extrem de implicați și în asigurarea celor mai bune condiții de trai pentru refugiații ucraineni care sunt găzduiți în această perioadă în județul Hunedoara. Pe această cale aș vrea să le mulțumesc voluntarilor mei, care sunt niște oameni cu suflet și rup din timpul lor pentru a face bine mereu, nu doar în această perioadă. Am o echipă extraordinară care de ani de zile încercăm să fim acolo unde este nevoie de ei și de noi și sunt tare mândră de echipa noastră. Nu ne oprim aici, au început să vină și să fie cazați refugiați și la noi în județul Hunedoara. Avem în continuare nevoie de alimente în cele 4 centre de colectare pentru a putea să-i sprijinim pe cei cazați aici. Mai este de menționat și faptul că subfiliala de Cruce Roșie Deva, împreună cu Inspectoratul Școlar Județean și Oficiul Român pentru Imigrări, Biroul pentru Străini Hunedoara, au identificat mai multe persoane care pot facilita comunicarea cu cetățenii proveniți din zona conflictului armat din Ucraina și care se află în județul Hunedoara.